Yeah, lost cat. Lost cat. Da, am văzut, nu era și tot la faptul ajungem acum. Poți să ne iei banii. Ce? Poți să ne iei banii. Tatu. Vrei să ne facem tatuaje. Tatu. Asta e tot primul. Ăștia n-au cu garanția de... Ce? Ăștia n-au cu garanție. Aia este Carrefour Express. Și acolo e hotelul? Nu. După. Ce după? După la. Unde e hotelul, mă? După la. Ăla din față, nu? Nu. Ăla de acolo. Cu resursele vom face. Asta e aproape, dar asta e mic. Hai să vedem cât de mic e. Pentru o apă de asta. Nu, și de aici mai avem exact 1 kilometru până la Edi. Încolo? Da. Da. Hai să vedem cât de mare e asta. Vrem pe intru. Da. Da, toaletă. Trip of mine. Unde trebuie să o luăm?
Bel. La 1,2. Dar nu știu în ce parte, că nu am uitat. Nu știu în ce parte exact. Ce duce asta? 12 și 19. Bên nào có mặt thì hai anh kêu như ta có mình ra ra à ba cái đi hoạt động có trong mình Ja, park de Queen. Park de Queen. Vezi? Ce parc de film? Da. Da. La nisip, pentru bănci. Ia, autul nu e de să Imagina hoje se pișe pe copaci, vezi? Că le cuză.